Ce mai faci? Am niște chestii să zic în legătură cu căldura sufletească, vreau să zic. Tot timpul caut o fată care să fie caldă cu mine, știi? Și nu găsesc pur și simplu. Adică știi ce e căldură puternică? Adică pur și simplu să simt de la distanță că e caldă. Adică exact cum îmbrățișez, să simt căldura, pur și simplu. Adică pur și simplu să simt intens. Ce părere ai? Adică cald? Adică persoane calde cu tine ai întâlnit? Sau adică din experiența ta? Că eu doar câteva. În ziua de astăzi nicio fată nu mai caldă cu tine. Ce părere ai tu? Adică crezi că există? Sau... Eu nu știu ce să zic. Știu sigur că am întâlnit căldură. Știu sigur. Eu, de exemplu, am întâlnit mare căldură. Și mă gândesc acum. Știu, atunci când aia cu mâna freca pula. Făcea așa și freca pula. Simțeam că are mâna caldă, aia era căldură sufletească și în mâna avea căldură sufletească, spun sigur. Sau când băgam pula în pizda ei, simțeam și frecare. Și era și cald în pizda ei. Și simțeam mare căldură sufletească. Căldură de la pizdă, dar și acolo cred că este un suflet. Cred că fiecare pizdă are câte un suflet, că toate pizdele, toate sunt calde, înseamnă că toate fetele sunt calde. Sau dacă puneam nasul în pistă și lingeam pista și simțeam căldură și pe limbă. Orice făceam, simțeam. Și când mă îmbrățișeam, nu prea simt căldură, simt doar atunci când freacă. Simt mare căldură sufletească. Am vrea să mai zic că legătură cu căldura sufletească. Când faci orgie, mama atunci maximum de căldură. Că-s mai mulți și se încălzesc reciproc unul pe altul. Adică dacă încerci să baci două pule într-o pizdă, atunci este căldură dublă. Sau că-s mai multe piste și pui mâna în toate pistele, toate scalde. Concluzia este următoarea. Concluzia este exact următoarea. Așteptați un pic. Bă, eu mă sinucid.